Bă, te fut în gură aici. Bă. Asta ar trebui 10 puncte pentru asta. Bă, uite-l în brațe. Da. De faci ce, ăla mă, cu prostule, el? cât o pierde? Ce faci cu ea? E pedofilie în pula mea. Bă, cu ea, ce făcea omul ăla acolo? Ok, l-am omorât și eu m-am împiedicat pe el și mingea e aici undeva și a căzut... Oh, ok. Ok. Vezi că pierzi mingea, bă. Vrea pe mine eu însumi. Ce pula mea? Ești Cu ea blocat s-a în gard. blocat. S-a blocat. What the fuck? Ești blocat în gard? Da. E în A, dimensiunea gata, am ieșit. Du-te, intră! Nu! Nu se poate. Am dat afară. Și? Și! Bine negru, mă, bine negru. A doua pasă pe care a dat-o Robert în gol, nu? Ai o conexiune cu negrul ăla? Cred că da, cred că avem o conexiune de la BBC. Să-mi fac puncte în paste neapărat că... Bine, ia uite pe ea! Ia uite ce se ia în brațe nebunii. Deci a dat un punct de caca ăla. Aaa, te nebuni! Carne în piure. În piure alb. Bine, piureul ăla nu e de cartofi, este de grăsime. Păi da, trebuie să încălzești. Grăsime. Trebuie să o încălzești tot. Când vine de la frigider așa e, se trece Ok. Bă, da, ce nu înțeleg eu e gelatina, coe. E gelatina, coe. Ce n-ai gelatină, pula mea. Sosul ăla s-a făcut gelatină, coe. Hell no. Când am văzut gelatina, am zis, hell no, man. No way, nu mănânc. Mielul are câți nașpa, bă. Și oricum, ce să faci, Zanfete? Să-i dai mielul? Da, nu mai DJ fără. miel. Pur și... Mielul înapoi. Stai puțin, păi dar tu ce faci? Tu ai luat fără castronul ăla cu mă rog, chestia aia cu mâncare și acum eu aduci înapoi intactă? Nu, Da. că și glumă ăsta, Păi, e glumă ăsta acum. Da, eu duc numai pe aia. Zic, auzi, mă, tu vrei vierul ăla, că eu nu mă atric de așa ceva, eu are fucking gelatină. Este ăla, da, sigur, da. Le iau eu, că e foarte bun. Eu, da, hell no. Eu cred că e ceva în neregulă la tine, măcar ai încercat să guști mielul? Nu, coe, nici nu mă țin pe ceva. Gen, dacă la toată familia ta îi place mielul, nu mai ție nouă, e ceva în neregulă, mă. Sunt unguri, băie, sunt unguri. Știi că ungurii mănâncă gras și de-aia, gen, bunica mea de acolo din Betel și aia mănâncă super gras. Ești prea nebun. Și oamenii mănâncă super gras cu aia, eu nu mănânc așa ceva, ești nebun la cap. Hell no, what the fuck. Mamă, și să-mi prinzi o felie de pâine în grăsimea aia. Yummers. Da, e senzațional. Fenomenal. Hai că m-am întors. Bă, ce Hai faci portarul. Oh my. Băi, s-a pus capră, băi. A pus miel, bă. Bă, ce faceți, bă? Da. Da, acum am observat shadow-ul ăsta. Cine bă shadows ăsta? Ce faci, frate? Ce faci acolo? Ce faci, mă, shadow-ul ăsta? Ce face, mă, shadow-ul ăsta Ce aici? faci, Roberte? Ce faci? What the fuck, man? Cu el miroase în cur. Cu el, what the fuck? Ok. Bum, coaie, s-au pupat, coaie.